Bună ziua, dragi telespectatori! Astăzi ne aflăm în orașul Sângeros-Băi și în fața mea l-am pe domnul primar. Bună ziua și bine v-am găsit, domnule primar! Bună ziua și bine ați venit la primăria orașului Sângeros-Băi. Mă bucur să ne revedem pentru prima dată în 2026 în acest format. Da. Domnule primar, sigur, cred că foarte mulți dintre telespectatori au aflat deja de predarea, să spunem așa, unui obiectiv foarte frumos din orașul Sângeros-Băi, cum ar fi dispensarul uman, dar aș vrea totuși să ne dați dumneavoastră mai multe amănunte pentru cei care nu au văzut, eu știu, de pe internet, să afle din intermediul nostru despre acest frumos dispensar care cât de curând cred că va și găzdui persoane, sperăm cât mai puține, adică să nu se îmbolnăvească, dar totuși vrem, nu vrem, ajungem și acolo. Ce ne puteți spune? Așa, este un moment foarte așteptat de către noi toți. Am mai vorbit și în alte emisiuni și de-a lungul timpului de recepția finală la acest obiectiv, dispensar uman în orașul Sângeros-Băi, o investiție finanțată prin Compania Națională de Investiții, un obiectiv foarte, foarte important pentru comunitatea noastră, pentru că dorim ca actul medical în orașul Sângeros-Băi să se desfășoare în spații și în condiții optime, civilizate. Lucrările au fost finalizate în cursul anului 2025, în luna iunie, și de atunci am mai discutat, am așteptat această recepție. S-a îndelungat peste așteptările noastre, dar nu a stat în puterea noastră, pentru că actele adiționale și documentele finale trebuiau făcute la Compania Națională de Investiții între cei de acolo și constructor, urmând ca noi să preluăm investiția. Ne bucurăm foarte mult că s-a finalizat acest lucru. Putem spune că acum această clădire este în proprietatea orașului Sângeros-Băi și dorim ca, așa cum am spus, actul medical să desfășoare în condiții optime. Am identificat în acești ani o necesitate la nivelul orașului Sângeros-Băi ca medicii de familie să activeze și să profeseze în spații noi, în spații optime. Știm foarte bine, medicii de familie activează acum în spațiile puse tot de către primăria orașului Sângeros-Băi, pe strada Stejarului, în acel bloc, în acele apartamente de bloc. Nu arată foarte bine spațiile respective, atât sălile de așteptare cât și cabinetele în sine. De aceea dorim și am discutat la nivelul de Consiliul Local, am discutat și cu consilierii locali, să punem la dispoziție acest spațiu medicilor de familie. Foarte multe mămici cu copii, pacienți, trebuie să le oferim condiții atât cât intră și așteaptă până intră la domnul doctor în cabinet, cât și în interiorul cabinetului, sală de tratament. Dorim să fie totul foarte bine. Ce urmează? Vreau să vă explic de acum ce urmează, pentru că, cu siguranță, după ce am spus că intră proprietatea noastră, practic noi putem să începem activitatea chiar de mâine. Dar, pentru această activitate, ca medicină generală a medicilor de familie, mai avem nevoie de un aviz de la Direcția de Sănătate Publică de la DSP Bistrița Năsăud. Am avut o vizită în teren, înainte de a face recepția, am avut o vizită a celor de la DSP care se ocupă cu această avizare și ca să poată funcționa medicii de familie, cabinetele medicilor de familie în acest spațiu, mai sunt nevoie de câteva mici modificări în interior. Vom avea o vizită acum joi, săptămâna viitoare. Joia viitoare vom avea o vizită din nou a celor de la DSP Bistrița Năsăud. Ne vor spune detaliile care trebuie să le mai facem sau amenajările interioare care trebuie să le mai suportăm noi ca și primărie de acum încolo, și urmând ca fiecare medic de familie să-și primească avizul pe acel spațiu, pe acel cabinet sau acel birou în care funcționează.
Mai este, de aceea vreau să explic și să înțeleagă cetățenii, mai este o perioadă, nu știu cât, poate câteva zile, o săptămână, 2, 3, poate chiar o lună, să obținem acele avize, să facem acele mici modificări, să obținem avizele de la DSP și pe urmă, bineînțeles, medicii de familie se poată muta în acest spațiu care arată, trebuie să recunoaștem, arată foarte, foarte bine. Da, au rămas foarte puțin, adică noi așteptăm de foarte mult timp îmbunătățirea în ceea ce privește sănătatea. Acum 2-3 săptămâni, o lună chiar este foarte puțin, în care îi vom anunța. Vom anunța, bineînțeles, când se va muta dispensarul. Și acum este o vorbă, cei trecut e bun trecut, știm că mai este foarte puțin până putem beneficia cu toții de această investiție. Am înțeles, domnule primar, și vreau să vă întreb puțin și de centru civic, am înțeles că cât de curând se va semna și acel contract. Despre ce noutate, cu ce noutate veniți despre acest contract? Așa este, pe regenerare urbană avem 2 obiective de investiții, o investiție în parcul stațiunii, acolo deja avem constructor și este în șantier constructorul, iar al doilea obiectiv a fost centru civic, așa cum am mai discutat cu dumneavoastră, acest spațiu din fața școlii generale, din fața liceului teoretic Solomon Haliță. S-a finalizat licitația, au trecut toate etapele, contractul îl avem pe masă, am discutat cu constructorul, cel care a câștigat licitația, dacă poate astăzi, dacă nu, luni dimineața să vină aici la primărie să semnăm contractul de execuție. E un obiectiv așteptat de noi toți, știm foarte bine cu ce aglomerație e acolo în jurul primăriei de pe strada Izvoarelor, case de cultură, liceu, se vor amenaja spații de parcare, se vor amenaja spații verzi, mobilier stradal, un lucru și o investiție binevenită și așteptată de noi. Cu siguranță va arăta foarte frumos pentru că știm cu toții, se renovează Casa de Cultură, primăria, după ce centrul civic va fi aranjat așa cum scrie în contract, cu siguranță va fi. Și încă o veste bună, am avut o vizită ieri la Cluj, la ADR Nord-Vest, eficientizarea clădirilor multifamiliale a blocurilor de pe strada Stejarului, la blocul ABC și T1, acele 7 blocuri care sunt prinse în acest proiect. Vom semna contractul în maxim 3 săptămâni. Am fost asigurat de acest lucru, vom semna contractul maxim 3 săptămâni, după care vor urma procedurile de licitație. De asemenea, este o veste bună, un proiect așteptat de noi toți, o valoare consistentă de peste 7 milioane de euro. Au fost finalizate toate clarificările, pentru că nu a fost un proiect simplu. Este un proiect foarte complex. S-au finalizat toate clarificările, semnăm contractul în maxim 3 săptămâni și vom da drumul la licitație. Iar în această vară, să dea bunul Dumnezeu, să meargă totul bine, să fie constructorul sau constructorii, să fie în șantiere. Domnule primar, felicitări pentru că sunt foarte multe localități în care, cum se spune, n-au nicio lopată introdusă în șantier, să spunem așa. Aici la St. George au fost multe șantiere, mai sunt multe șantiere și văd că vor urma, pentru că sunt contracte noi care urmează să fie semnate, așa cum am vorbit. Fără să mai discutăm de proiectele aflate în procedură de licitație la această oră. Pe mobilitate urbană sunt acele 2 loturi cu podul, drumurile și Cormaia. Am avut un proiect foarte dorit de mine, acel proiect cu servicii pentru persoane vârstnice, îngrijire la domiciliu, asistență medicală și consilierea celor 106 persoane care pot beneficia de aceste servicii. A fost admis și acest proiect și de asemenea noi ne pregătim pentru viitoarele proiecte, pentru că pe viitorul exercițiu financiar 2028-2034 putem spune că lucrăm din acest moment, se pot depune din această lună, luna februarie, adică cu cel puțin 2 ani înainte. Această lună, în luna următoare, în luna februarie, se pot depune fișe de proiecte. Da.
Totuși, dacă suntem într-o perioadă, să zicem așa, la nivel național, o perioadă mai critică financiară, la St. George se lucrează și se lucrează. Așa este și atunci când timpul va permite, este ianuarie, este zăpadă, chiar dacă valul de frig a trecut, poate mai vine un val de frig în luna februarie. Să știți că pe șantierele care au fost stopate la sfârșitul anului 2025, constructorii sunt nerăbdători să revină, să continuăm lucrările pe strada Izvoarelor, pe strada Muncerului, să se termine, da. la lucrările de canalizare, da. Se vor continua lucrările pe aceste șantiere atunci când timpul va permite. Domnule primar, mulțumesc și să aveți o zi cât mai bună. Vă mulțumesc, o zi bună tuturor!